Ce femeie era aici? Ia uite. Bă, ce? Puterea e, te va face bine. Ai puterea dragostei. Tot ce visezi, stă în puterea ei. Ela! Ela! Bom, Filip! Ela! Nevasta mea frumoasă, de dragul ei suspin. Ai puterea dragostei, tot ce visezi stă în puterea ei. Vei avea tot, totule doar să vei, prin puterea dragostei, puterea dragostei. Mi-a plăcut dansul tău. Bună dimineața! Bravo, Ela! Bună dimineața, dragul tău! Bună dimineața, fetelor! Orientale! Bună dimineața! Bună dimineața, dragul tău! Melodia emisiunii! Bună dimineața, iubi Regman! Ce faci, dragul tău? Gigi, facem un duet! Ce frumoasă ești așa, leopard! Facem un duet? Melodia asta? Bine, eu! Cine mă tu? Haide! Cine mă eu? Hai, Gigi, să facem! Haide tu aici! Vin eu acolo? Da! Facem așa, prin conexiune! Prin conexiune! Tu cu mine, eu cu tine! Haide! Pentru mine a fost un șoc, m-am șocat. Fata aia nu știu unde îi, o plecat. Acum ești altă fată, asta e, punct. Nu mă mai interesează, lasă-mă, hai. Să te șochezi. Gata. Ești o țăran. Bine, nu mă interesează, Ligi. Ești o fată frumoasă și cel mai important, nu contează exteriorul. Aici foarte frumos în interior. Și tu, Gabi? Ce să mai zic? Când eram așa, nu m-ai vrut. E, uite, acum mă vrei și nu te mai vreau eu pe tine. Dăruie, mai scap, dar de mine nu mai scap. Te terorizez până plec de aici. E, și dacă se supără Gabi? Nu-mi pasă! Ramona, când ați devenit prieteni foarte buni? Că nu, n-am sesizat. Nu știu, ați fost așa, pe neofer. Marius, îmi cer scuze, mi-e rușine de tine. Vreau să ocolim subiectul ăsta, să trecem mai departe. Gata, mă retrag. Mă pune mâna. Tu nu spune că am treabă. Da. Lui Ramona nu-i spui. În cap nu, da. Dar ți-e spre Cipriana, de ce nu ești bărbat asumat? De ce e vârsta care o ai? Regreți toate faptele tale și toate ce ai făcut cu ăla? Da. Acum o crezi și tu? Nici acum nu o crede. Eu sunt om anecredincios la câte am pățit aici, Andreea. Uite, acum, de exemplu, văd pe Gabi lângă Ligiu. Eu ce să mai cred? Îl place foarte mult. Mai ales că Bianca nu are viză și nici pașaport, cu siguranță nu poate să se întoarcă. Da, doamna Andreea, credeți că Bianca ar fi o piedică pentru mine? Eu sunt conștientă că o să se întoarcă. Eu știu. Crezi? Eu știu. Știu că nu o să ne împăcăm, știu toate chestiile astea. Ce ziceți, băieți? Stai proști? Te bucurești că te apropii? La finală se dă la Ligi. N-are șanse la mine. Irui, mai am pic și pești cu cioricelul acasă. Hai, Ligi, să bagem o dia. Hai, te dai la Ligi. Hapciu! Hapciu! Hai și tu, facem. Hapciu! Hai, Ligi! Hai, de tu aici. Să bagem melodia. Nu facem așa prin conexiune. Ai conexiune? Da. No, stai să-mi aduc și ochelarii, să fiu mai jos. Haide. Să-mi iau și ochelarii? Ligi, nu merită o pedeapsă. Unde te duci, Ligi? Te dai la Ligi acum, pedeapsă? Mă? De ce? Nu. Să-ți încaseze o pedeapsă.
Nu vreau, nu. Apciuă! Adevărătate! La ce v-ați gândit fiecare? Una strănută, la una e rău. La ce te-ai gândit șoricele? Hai, Ligi, gata. Nu știu ce se întâmplă aici, dar... Șampania. Mă gândeam că se apropie finala și mergem acasă. Haideți. E bine acasă. Apropie, mai sunt 10 zile. DJ, muzica. Hai, că mă prind bine ăsta. Bine, că nu mă înțeleg de chimie. Man! Keep it gangsta. Just move your... Nu-i de... Nu, mă acoperă prea tare, nu-mi plac. Nu strică geana, nu-mi place. Nu zici nimic. Hai, Ligi. Cum să nu? Nu, că mi-a pasă rău genele și nu... Hai, lasă, nu are nimic! Și tu, mă! Cât am încercat. Hai, mă, Renat, nu-ți aranja, bă! Trebuia să te bagi și tu, mă, Renat, mă! Ați dat cu șampanie și se alunecă al de tare. Of, băi, Ligi! Of! Haideți să ne bucurăm de ultimele clipe, să le petrecem toți împreună! Până la final! Fiecare la casa lui sau cum? Real! Fiecare la coliba lui! Nu să vin să-ți dau pe capul lui! Ligi! O să stai în carantină cu Bianca. Nu, Liviane, nu, 3 săptămâni. Nu, acum mă duc. Auzi, Bianca, Gigi, Bianca te așteaptă. Cinema, no. Unde? Frumos. Te așteaptă în spate, s-a dus până în spate. De ce s-a dus? Nu știu. Serios? Deci, pe telefon. Opa, Penelopa. Eu zic să-l prind, să-l surprinzi acum. Aș bea un suc de ananas. De ce ne puneți doar? Dar iau-o prin spate. Pentru fața care a făcut-o ieri, când am râs. Ar trebui să prea șmecher. Crezi? Da. Ligie, cum ai făcut așa? Ai făcut așa întâi? Nu te văd, că dau ai făcut așa, după aia ai făcut așa, după aia, dacă cum faci, cum ai făcut să rupe picioarele la mine? Secret, las că-ți arăt în pauză. Secret. Secret. Dacă mai ai făcut o dată să rupe picioarele. Vezi mai bine și nimeni nu... Nu se rup așa. Și să dacă și să lansezi. Bravo, Ligie. Eu știu să lansezi. Dar ce te-a uitat la Rena la Ligi? Eu n-am ce să vorbesc, că e Andreea. Dar nu Ligi, dar în sala cine vrei să la Gabi. Poftim? Berna, că vorbește tu, Gabi, că tu... Nu mă interesează, sunt niște păreri de rău false și nu sunt curioasă de... Nu, deci toată chestia a început. Nu vreau să aud. Chiar nu vreau. Bine, eu spun că trebuie să lămuresc aici, pe lumea asta de aici. Pentru mine. Că lumea nu știe cât de unde a pornit. A pornit așa, că am văzut cum ar veni video și, îți dai seama, eu m-am șocat. Dar de ce le dă până? Că te se dea pe toată lumea, cu toată lumea. Nu, mie mi se părea că eram foarte frumoasă în video. Foarte frumoasă, pentru că după aceea râdeam tot. Și când auzeam ceva mutant. Cum doamna Andreea spunea, mi-amintem că la școală, când eram la oră, și spunea doamna
să nu mai râdem, dar noi râdeam mai tare, că așa e atunci când ți se spune, da, nu râde, dar râzi mai tare. De ce râs, Andreea? Că ai văzut că râdeau ei? Râdeam de ei, nu de da. La fel, am da, râs ultima dată că râdeau toți cu poftă. Dar nimeni că poftă, nu mă, Filip a făcut o mutră și au râs de el că se uita către Bernd. Toată lumea râs, dar nimeni nimic, toată lumea dau toată lumea la toți la toți și au început să râde. Dați mai puțin! Normal că a fost urât că am râs eu, dar eu n-am râs de ea, i-am spus și atunci. Dar nici noi n-am râs de ea. Doamne, zici, dar eu râs, râs de ea. Un pic ce spun. Eu o cunosc dinainte, de la început, despre ce vorbim. Era un cadru care, dacă eram atât de urâtă, puteam, la fel puteam să fiu și la filmulețul de la interviu, așa că nu sunt cea mai perfectă, dar nu mă interesează rău. Dar ea, chiar nu-s curioasă. La TV dădea mai urât, dar în realitate și Marius s-a spus când a intrat în casă, băi, o diferență foarte mare. Nu mă mai interesează. Nu am nicio operație, la nas nu am nicio operație, orice doctor poate să intre aici între noi. Nu mă las să explic. Nu vreau eu să explic răutățile celor doi. Dar Marius a zis că e o diferență foarte mare. Mă enervez, vă rău ce a zis Marius. Nu e schimba treabă cu Marius, nu. N-a zis nimic. N-am treabă, că Marius nici măcar n-a râs. Nu mă interesează. Dar a râs, pentru că fac ce vreau eu. Ok, dar știu că Bianca n-a râs. Nu, Bianca, Marius nu a râs. Ela n-a râs. Ela a râs. Ela a râs. Am râs toate din parte. Toți din parte sunt de la Peru, mai scoace toți am râs. O să vezi. Doar Bianca cu Livia n-a râs. Bianca cu Livia n-a râs. Și când mi-o s-a îndreasă, tac, n-am putut să mă opresc. Pirui râdea. Dar atunci, eu n-am râs de Ligi, cum, dar nu o cunosc, e scurt. Asta zic, da, nu că ai auzit că toată lumea urșeam, nu cred că toți am râs de Ligi. Eu am râs de ce auzit? Prima dată eu am râs de videoclip. Eu primul lucru pe care l-am spus atunci când am intrat în casă, i-am spus primul lucru, l-am spus Ligi, că e mult mai bine în realitate decât pe TV și așa amintește. Când eu am coborât scările emisiunii pe 14 octombrie, ăsta a fost lucrul. Era o diferență foarte mare, discrepanță foarte mare, era foarte ok. Pe mine a făcut un machiaj de oamenii de aici, scuză-mă, niște fete de aici. Nu m-a avantajat de nu cred că am luat vreodată defectele astea. Dar nu mă interesează, nu-mi spune mie că nu mă interesează. Păi te rog frumos să te calmezi, că nu vorbesc special pentru tine aici, da? Nu mă interesează. Păi te rog să te calmezi. Păi i-ai spus că celor doi, nu spune tu că celor doi, că nu mă interesează. Lasă-mă, că fac ce vreau eu, nu mă interesează. Pentru mine a fost un șoc, m-am șocat, fata aia nu știu de eu plecat. Acum ești altă fată, asta e punct, nu mă interesează, lasă-mă, hai. Gata. Ești o țărană, care nu te interesează, Fligi. Acum ești mai frumos. Că pot, ai vreo problemă? Nu, ești mai frumoasă, nu înțeleg. Ai vreo problemă? Ce te dore? Vrei să dau și dacă te duci de cum arăți, astea, te crezi cea mai frumoasă de lucru de operat. Vai, că nu știu ce am făcut. Nu mai cer și bănuți pe aici, să-ți pui din singură. Ce să fac eu? Te rog, nu mai cer și bănuți pe aici, să-ți pui din singură. Că dacă vrei să ne ieși, ai stomacul lipit de spate. Fute de aici și bate-ți coasa în altă singură. Dacă suflu acolo, e gol. Ne-a trebuit să spui din silicica. La tine acolo în oglindă să suflu. Uită-te și după aceea să râzi. Dezmachiajul jos. Nu vreau. Păi să vii aici, da, ai tu pe dușul ăla, așa mai vorbim noi. Cine sunteți voi doi să vă fac vouă demonstrație? Păi de nu mai vorbim perfect. Nu avem nimic cu tine, dacă te ții tu. Perfecților, lăsați. Nu mă lăsați-mă cu răutățile astea ale voastre. Și acum vă certați, frate. Ascultă-mi, ești un oameni extraordinar de crus și de răi. Iubi, nu-i da valoare, nu băga seama. Cine să-mi dea valoare? Nimeni am dus. Lasă-o să vorbească. Nu mă interesează, nu mă interesează. Cine ai să-mi dai mie valoare? Și făcut-o cu mâna ei, treaba ei. Hai, la ce mai rușine cum arată? Punct. Băi, dar dacă a avut un complex și l-a rezolvat și acum e frumoasă, care-i problema? Dar ai văzut pe unghiul ăla cum mi se vedea nasul? Zici că până aici mi-era nasul. Dar n-am nimic la nas, frate. Sunt niște unghiuri în care... Hai, n-am nimic, dar e dezavantajat. Dacă nu știți asta, e dacă n-am dat să încheie subiectul ăsta, că e prost rău de tot. Mi l-au luat oamenii, unde am spus câteva chestii despre noi. Așa că scutiți-mă, vă rog. Dar pentru aia, dacă eu am o problemă la ceva și mi-o rezolv... Dacă sunteți așa de perfect, cred că ar trebui să fiți în rai, că doar acolo e perfecțiunea. Pe pământ nu există perfecțiune. Păi tu te crezi. Ăștia voi. Nu, draga mea, că n-am venit să râd de tine, da? Cum arătai tu acum 2 ani de zile. Eu nu mi-am permis arătam să râd frumos. De tine. Să mă interesează. Nu vreau să-mi arunc. Eram la fel, eram făcut. N-am nevoie. Deci cine zice că e cea mai frumoasă? Uite-ți vorbele tale. Te rog, să potolești. Gata, băi. Hai, lasă că niciuna nu este mai frumoasă sau niciuna mai frumoasă. Dar eu n-am venit aici. Gata, fiecare are frumoasă. Exact. Bine, vorbiți voi, că n-are rost. N-are sens. Dacă vorbiți toate, vorbiți voi.
Da, eu am cheleg, mai zice nimeni nimic de mine. Eu ce să mai zic, mi-am pierdut dinții, mi-am pierdut părul. Nu, mai stați un pic să lămurim. Dacă Ligi crede că au râs, doamne ferește, au vrut să lămuresc, mi-e pare rău că ea credea. Nu, eu o cunosc din aici și nu avem cum să râd. Am simțit foarte prost să vă aud pe toți că râdeți. Dar eu râdeam de Filip și nu m-a putut opri și ea nici afară. Dar râdeam, toți râdeau la urmă, deci cât de mai râdeam. Râdeam, mai a râs de iar mai râdeam. Dar eu cunosc Filip, am zis să râd, eu cunosc la bine tu, bine tu, hai să zicem. De la început o cunosc. Toată lumea și de ce a râs acum. V-a plăcut videoul nostru? Bineînțeles că v-a plăcut, altfel nu erați aici pe canalul nostru de YouTube. Dacă vreți să vedeți mai multe videouri, nu uitați, subscribe, like și share, bineînțeles. Iar pentru alte videouri, suntem aici pe canalul nostru de YouTube, Puterea Dragostei.